Salutare, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. M-ați tot întrebat foarte mulți și pe Facebook și pe YouTube cum se mai prezintă plantele pe care le-am înmulțit anul trecut, și anume Schefflera, planta umbrelă, dar mai ales Lacrima Maicii Domnului. A trecut un an de zile de când am luat butășeii aceia pe care i-ați văzut, aveau și rădăcini, am pus într-un pahar cu apă la Lacrima Maicii Domnului și vreau să vă arăt exact cum se prezintă, să vă spun exact ce le-am făcut, dar în același timp și la Schefflera, la arborele umbrelă. Dacă mai țineți minte, aceasta este planta mamă pe care am tăiat-o. Eu în prima instanță am vrut să-i fac o formă circulară, dar din cauza faptului că soarele bate din față, el din păcate s-a făcut mai mult pe lat decât pe rotund și l-am tăiat, bineînțeles, dar uitați-vă ce bine și-a revenit. O să vă fac un prim plan. Arată foarte, foarte fain, mie mi-l place cum și-a revenit. E în continuare pomișor, vreau să-l păstrez ca și pomișor și haideți să vă arăt cum se prezintă și plântuțele de la ei. După cum vedeți aici, am adus doar două, din cauza că celelalte sunt pe sus prin toate camerele. Am mai dat din ele la o prietenă, cu mare drag le-am dăruit și aceste plante. Și aici am avut doi butășei, după cum vedeți. S-au prins amândoi, arată foarte fain, doar că aceștia au avut o poziție foarte ciudată la geam și după cum vedeți, unul s-a dus într-o parte, unul s-a dus în cealaltă parte. Dar ce vreau eu să fac este, și chiar o să fac acum de față cu voi, să le dau aceste frunzulițe jos. Ia să vedeți ce încerc eu să fac. Dacă știți, și cu siguranță ați mai fost pe la magazine și ați văzut această plantă, Schefflera sau arborele umbrelă, l-ați văzut împletit. Întotdeauna mi-ar fi plăcut să am și eu una de aia, doar că nu știu exact cum le fac ei. Dar acum, având în vedere că amândoi s-au dus într-o parte, mă gândeam, deci după cum vedeți cam așa, ia să vedeți dacă, sper să nu se rupă, e o chestie foarte importantă. Ce vreau eu acum să îl îndoi pe, chiar sper să nu se rupă. Deci dacă apare înseamnă că nu s-a rupt. Așa, l-am luat și l-am îndoit într-o parte și așa, ok. Deci mai dăm jos. O să spună lumea cum îmi bat eu joc de plante. Da, eu mă joc cu plantele. Ia uitați-vă, deci deja i-am făcut o chestie de genul ăsta și m-ar interesa să știu acum, să văd dacă pot încă o dată să-l mai dau. Ia să vedem. Ei sunt foarte flexibili, dar trebuie avut mare grijă și mi-e frică să nu se rupă. Dar vă spun sincer, îl mai rup încă un pic, dar vă spun sincer că mie mi-au plăcut foarte mult, așa când i-am văzut cum erau împletiți și... Ia să vedem. Să nu se rupă, să nu se rupă. Ok, bun. Și am reușit ceva aici, după cum vedeți. Am reușit ceva. Chiar că am reușit ceva. Cred că ce o să fac, din cauza că nu stă așa, e clar, o să-l prind în partea asta la altă, o să prind probabil aici cu o sârmă, ca să stea așa și să prindă formă. Să prindă forma asta de pom împletit. Foarte fain. Chiar îmi place cum a ieșit în momentul de față. Mă vede nevastă mea, mă pușcă că nu-i place când le fac așa ceva. Și ăstălalt, după cum vedeți, el din prima s-a dus în sus, a fost un singur vârf și la acesta vreau să-i fac iarăși exact același lucru. La ăsta vreau să-l duc în sus, exact același stil să-l fac ca și la ăsta. Să-l fac pomișor, din cauza că îmi plac foarte mult făcuți pomișori, au o altă nuanță în casă și cred că îl las așa. Dar ceea ce va trebui eu să fac în momentul de față este să le schimb și ghivecele și hai să vedem cum se prezintă aici jos. Deci gândiți-vă, aceștia au un an de zile de când eu i-am pus la înmulțit, nu de când au avut rădăcini. Ei au făcut, bineînțeles, între timp rădăcini și haideți să vedem cum se prezintă. Ok, are un sistem radicular destul de bine dezvoltat. După cum vedeți aici este combinația mea de turbă cu perlit și cu compost. Îmi place foarte mult și acesta. O să-i schimb ghiveci, o să-l pun într-un ghiveș mai mare. Și acum să vă spun exact unde le-am ținut. Deci eu le-am ținut într-o parte unde au avut soare doar după masa, mai spre seară. Nu le-am făcut nimic special după ce am înmulțit. Eu chiar și în clipul în care prezint
Șeflera. Vă spun că pentru mine este o plantă foarte ușor de îngrijit. Am mai primit mesaje de la foarte mulți dintre voi că la voi s-au îmbolnăvit, că suferă de la curentul de aer, că o grămadă de chestii prin care mi-ați spus că nu este neapărat o plantă ușor de îngrijit. Pentru mine este o plantă foarte ușor de îngrijit și foarte mișto. După cum vedeți, mă joc cu ele, ok? Bun, și acum să revenim la celelalte plante. Ia uitați-vă ce am făcut aici. Ia să le las eu jos. La, evident, lacrima Maicii Domnului. Plantele mamă sunt în casă, din cauza știți că eu le-am pus acolo în bucătărie. Sus nu prea pot să ajung la ele, dar ia uitați-vă cum s-au dezvoltat ele. Cât este deja de mare, a trecut un an de zile. Șeflera are o rată de creștere medie, nu este foarte rapidă, dar se pare că au crescut destul de repede. Și lacrima Maicii Domnului foarte tare. Încă nu mi-a înflorit nici cealaltă. Am avut o discuție și chiar vă îndemn, cei care aveți lacrima Maicii Domnului și care înflorește constant, să puneți în secțiunea de comentarii ce le faceți voi la plante ca să înflorească. Mie mi-au înflorit undeva la, cred că de 2 sau de 3 ori în cei 7 ani de când o am, dar bineînțeles că le-am tot mutat, le-am adus de la birou la lucru, de la lucru le-am adus acasă, le-am pus într-un loc, după care le-am mutat. Bineînțeles că nu mi-a mai înflorit din cauza că nu s-au obișnuit probabil cu locația. Dar ce le faceți voi la aceste plante ca să înflorească? Fiindcă am primit întrebarea asta de la foarte mulți oameni. Nu am un răspuns eu personal, ceea ce pot să vă spun este să-i oferiți o lumină, dar nu directă de soare, lumină multă. Ale mele nu au lumină directă, nu au nici măcar lumină multă și totuși se dezvoltă. Eu știu că la mine este foarte greu să-mi înflorească din cauza locației. Dar exact acestea sunt, mie când mi-am florit, le-am avut la birou și am avut lumină difuză de la soare, lumină doar seara de la ele, dar din cauza că aveam niște geamuri imense, aveam foarte multă lumină în birou. Da, deci după cum vedeți, am o grămadă care s-au dezvoltat foarte frumos. Ia uitați-vă și la acesta. Ia uitați-vă și la acesta. Foarte frumoase și bineînțeles că va trebui să le schimb ghivecele și la acestea. Ce vreau eu în momentul de față, după cum vedeți aici, am o cană de asta. Din păcate nu am niciun fel de scurgere aici, chiar niciun fel de scurgere, dar chiar și așa o să-l pun într-o cană de asta din cauza că arată foarte bine, doar că aici va trebui să am foarte mare grijă cu udeala, să nu ud în exces din cauza că vor putrezi cu siguranță rădăcinile. Mie îmi place foarte mult cum arată, așa că o să-i schimb ghiveciul. Sunt curios să văd ce rădăcini au. Deci și acestea au un an de zile. Ia să vedem. Dacă vreți mai multe explicații despre cum se cresc aceste plante, o să vă las în descriere și clipul cu șeflera arboricola, cât și cu lacrima Maicii Domnului. Deci sistemul radicular este foarte bine dezvoltat. Ia uitați-vă și aici. Îmi place foarte mult. Și îl voi muta aici și să vedem cum o să se prezinte la sfârșit. Bun, am cam rezolvat-o. Acum am și o stropitoare cu lacrima Maicii Domnului. Îmi place foarte bine, foarte fain cum arată. O să o pun în aceeași locație și vedem exact ce se întâmplă mai departe cu ele. Deci, au trecut un an de zile de la producerea acestor butași. Probabil că aceștia, restul îi voi pune la vânzare în momentul în care o să avem și ziua porților deschise la lavandă. Sau poate o să-i trimitem prin curier, nu știu exact. E un pic mai greu cu curierul. Aștept de vreo 3 zile să vină curierul să-mi ia niște ghivece. No comment. Bun, dacă aveți voi întrebări cu privire la aceste două plante minunate care mie îmi plac foarte mult, cealaltă șeflera pe care o am sus pe casa scării, care este cu galben și cu verde, nu am mai adus-o jos, este foarte grea și foarte mare, îi merge foarte bine, nu are nici aceea foarte multă lumină, dar o duc foarte bine. Secretul la aceste plante, ca de altfel la majoritatea plantelor de apartamente, este să nu le udați în exces, să aveți un drenaj bun și de cele mai multe ori o lumină puternică în casă, dar nu directă de la soare. Și dacă nu aveți un loc decât acolo unde bate soarele, puneți o perdea și lumina să treacă, să fie filtrată prin acea perdea.
Bun, cam atâta. Eu vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat și la acest clip. Încă o dată, dacă aveți comentarii, postați-le în secțiunea de comentarii. Încă o dată, cei care știți cum să le faceți aceste plante să înflorească, și mă refer la Lacrima Maicii Domnului, vă rog frumos să postați în secțiunea de comentarii. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest video și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine! Ceau, ceau!